Astăzi ne jucăm prima zi Rose Garden, videoclip, pardon. Am grădină mai frumoasă, 26 de like-uri. Ce mai zic? Am făcut mai frumoasă, așa, mai am șters câteva aici și aici am lid de asta, Amberlil. Am pus în curioasă. Ne legă parfumată. What the fuck? Ok. N-am bani. Tot inventarul cât costă? 2 milioane, bă! What the fuck? Fac orice. Mai am fără de la cineva astea, nu vă zic, la fac 13 ani, arăt fața, mai am până februarie 2026. Nu 13 ani, profund, așa. Am de-astea, am făcut mai frumoasă grădina. Mă enervează aici mereu. Wow. Mama, vreau să văd cât costă asta să am bani. Mulți bani. Iertate, jucărebăl de aici. Mă duc la sel. Dau pe inventar. 7 milioane! Du-te, dică! N-am văzut niciodată, bă! Am jucărebăl și am 25 de milioane. Trilioane. Dacă îmi crește ăsta Amberlil și jucărebăl, fac mulți bani, sincer. A venit cineva? Uite. A ieșit. Talent. Alexandru Mihail Deodor. Cred că el îl cheamă așa. Nu. A intrat cineva pe mine. Nu vă zic cât de... Așa o cheamă ea, butonul. Stai un pic, zic așa. Salut. Talent. Ok. Nu. Sar. Ok. Nu. Stai, ce-mi zice fata asta? Dacă fac 14 abonați. Nu. 15 abonați. Vă zic cum o cheamă. Negagică. Sau da, sau nu. Zic că dacă facem 15 abonați. Fac video. Clip. Cum? Da, mă, da. Cum o lună de zile.
registrez. Ok. Da! Ok. Cu ce filmez? Cu ceva? Uite-mă asta, vedeți? Vedeți asta? Aoleu, da. Da. Nume. Stai cum o cheamă. Sună. Mamă. E unul cu profil. E cu profilul de editat. Și am 13 ani. Și am 13 ani. 13, da. Dacă facem 14, 13. Ok. Cine era? Bun. O cheamă Alexa Eve. Cine? Nu știu. Cum o cheamă? Bun. Mai abonat la mână. Și cât am? Și cât am de abonați? Cum? Bă, mi-am dat aici, bă. Bă, 14. Bă, de ce ai zis? Bă, nu s-a rupt aici, nu s-a rupt de bine. Fac premier. Nu am abonat. Premieră. Fac premieră. Fac video, fac premieră. Fac premieră. Am zis-o ca boala copiilor. Și abonează-te că mai abonează-te și băcăm. Am boala copiilor, wow. Stai. Am 15. Am profil editată. Am zis și o ca boala copilul. Sincer. Ok. S-a dus. Du-te, dică. Uite, du-te, dică.
nu. Te zic așa peste 20 de 10 minute, 10 minute. Deci, tu am zis ca boala cu ce mână, mine. Peste 10 minute. Termin. Min. Termin. Pe pe YouTube. Pe YouTube. Am zis și eu că boala pe ok. Am zis ca boala copii mici. Clopo. Apasă pe clopoțel. Cel. Uite, nu mână. Dacă nu știe cum o cheamă, nu știe cum o cheamă. Pe mine mă cheamă Sumăr. Pe mine mă cheamă Sumăr Mihail Fotbal pe YouTube. Așa zic. Nu știu cum o cheamă, talent. Pe YouTube. Ai talent, mă. Mai contează. La paradă nu-și învață, nu-și arată. Ai talent, mă. Mai contează. În secundă te-am găsit. Am pupit la paradă, nu-și învață, și arată. Bruh. Am pupit călăbărat, ce mă? La paradă, ce mă? Nu. E nebun, nu știu ce are, că astea două, care e două astea, ele mi-a dat, nu eu. Înțelege dacă vezi videoclipul. Ai înțeles? Așa ziceam și eu. Am terminat. Sora ta era. Sora mea. Are 8. Da, mamă, sora are 18 ani. Doamne, eu sunt în camera ei. Da, nu o cheamă Deni, nu o cheamă Eva, o cheamă Gabriela. Andrada, pare rău. Andrada o cheamă. Și n-are Roblox. A zis că face și n-a făcut. E la București. Fac 17 abonați, 18, la sfârșitul de vară vă zic unde stau. Dacă nu. Zic are 18 ani. Are 18 ani. Stai să te... M-am plictisit, hai
ne mai ved. Hai să mai... Toate și așa. Gata de Grow Garden. Gata Grow Garden. Ne vedem altă dată. Pa și pa!